Imaginează-ți următoarea situație. Intri într-un loc în care nu ai mai fost niciodată. Auzi o conversație. Vezi lumina căzând într-un anumit fel. Observi o persoană mișcându-se prin încăpere. Și apoi, pentru o fracțiune de secundă, ai senzația că ai mai trăit exact acel moment. Nu ceva asemănător, nu ceva care seamănă vag, exact acel moment, aceleași sunete, aceleași gesturi, aceeași senzație. Și atunci apare întrebarea: cum este posibil? Este doar o eroare a creierului, o amintire uitată, un mesaj ascuns al minții? Sau există ceva mai profund în spatele acestui fenomen care îi fascinează pe oameni de secole? Astăzi vom explora unul dintre cele mai misterioase fenomene ale minții umane, déjà vu. Aproximativ 2/3 dintre oameni experimentează déjà vu cel puțin o dată în viață. Unii îl simt de câteva ori pe an, alții aproape niciodată. Interesant este faptul că fenomenul apare mai des la persoanele tinere, mai ales între 15 și 30 de ani. De ce? Nimeni nu știe cu exactitate. Dar cercetătorii cred că are legătură cu modul în care creierul procesează experiențele noi. Ceea ce face fenomenul atât de fascinant este intensitatea lui. Pentru câteva secunde, senzația pare absolut reală. Mintea îți spune: am mai fost aici, am mai auzit asta, știu ce urmează, dar nu poți identifica momentul original. Este ca și cum ai avea acces la o amintire care nu există. Una dintre cele mai acceptate explicații vine din neuroștiință. Creierul nostru procesează cantități uriașe de informații în fiecare secundă. Uneori, sistemul de memorare și sistemul de percepție nu sunt perfect sincronizate. Imaginează-ți două camere video care filmează aceeași scenă. Una transmite imaginea cu o fracțiune de secundă întârziere. Această diferență minusculă poate crea iluzia că ceea ce vezi acum a fost deja înregistrat. Creierul interpretează experiența prezentă ca pe o amintire, iar rezultatul este déjà vu. Este ca și cum propriul tău creier s-ar păcăli singur. Există însă o altă teorie. Poate că momentul nu este nou. Poate că seamănă cu ceva trăit cândva. Un loc, o imagine, o conversație, un film văzut cu ani în urmă. Creierul detectează asemănarea, dar nu poate identifica sursa. Astfel apare senzația stranie de familiaritate. Poate că nu retrăiești un moment, poate că retrăiești o emoție, iar emoțiile lasă urme mult mai adânci decât detaliile. În ciuda cercetărilor, oamenii continuă să caute explicații alternative. Unii cred că déjà vu este o scurtă confuzie între diferite procese ale conștiinței. Alții îl consideră un efect al viselor uitate. Poate ai visat cândva o situație asemănătoare. Ai uitat visul, dar când momentul apare în realitate, creierul recunoaște modelul și apare senzația de familiaritate. Este imposibil de demonstrat, dar ideea continuă să fascineze. Există ceva profund uman în această experiență. Ne amintește că nu înțelegem complet propria minte. În fiecare zi avem impresia că deținem controlul. Dar déjà vu apare și ne amintește că sub suprafață există procese misterioase, mecanisme ascunse, conexiuni invizibile. O mare parte din ceea ce numim realitate este interpretarea făcută de creier.
iar uneori interpretarea greșește. Și acum apare partea cea mai interesantă. Ce este o amintire? Ce este prezentul? Cum știm că experiențele noastre sunt reale? Dacă mintea poate crea senzația unei amintiri false, atât de convingătoare, câte alte lucruri percepem greșit? Poate că déjà vu nu este doar despre memorie. Poate este o invitație la umilință, o amintire că există încă multe lucruri pe care nu le înțelegem despre noi înșine. Data viitoare când vei avea un moment de déjà vu, nu te grăbi să-l ignori. Observă-l, privește-l cu curiozitate. Pentru câteva secunde vei experimenta unul dintre cele mai fascinante mistere ale minții umane. Poate că este doar o eroare a creierului, poate că este o amintire ascunsă, poate că este ceva ce încă nu știm să explicăm. Dar un lucru este sigur, mintea umană rămâne unul dintre cele mai mari mistere din univers, iar uneori acel mister apare exact atunci când avem impresia că am mai trăit momentul acesta înainte.